Cuvinte zilnice ale lui Dumnezeu. Dumnezeule atotputernic, Tată veșnic, Prinț al păcii, Dumnezeul nostru este rege. Dumnezeu atotputernic pășește pe muntele măslinilor. Cât de minunat e acest lucru! Ascultați! Noi, veghetorii, ne înălțăm glasurile. Cu vocile noastre cântăm la oaltă, pentru că Dumnezeu s-a întors în Sion. Vedem cu ochii noștri pustirea Ierusalimului. Bucurați-vă și cântați la unison, pentru că Dumnezeu ne-a adus alinarea și a răscumpărat Ierusalimul. Dumnezeu și-a dezvelit brațul sfânt sub privirile tuturor națiunilor. Adevărata persoană a lui Dumnezeu s-a arătat. Toate marginile pământului au văzut mântuirea Dumnezeului nostru. O Dumnezeule atotputernic, cele 7 duhuri au fost trimise de la tronul Tău către toate bisericile pentru a dezvălui toate tainele Tale. Tu stai pe tronul Tău de glorie și Ți-ai gestionat împărăția și ai întemeiat-o și întărit-o cu dreptate și virtute și ai îngenunchiat toate neamurile înaintea Ta. O Dumnezeule atotputernic, Tu ai slăbit armura regilor, Tu ai făcut ca porțile orașului să se deschidă larg înaintea Ta, ca niciodată să nu se închidă. Căci lumina Ta s-a pogorât și harul Tău se înalță și radiază în strălucirea Sa. Întunericul acoperă pământul și negura densă cade peste popoare. O Dumnezeule, Tu însă Te-ai arătat și ai făcut ca lumina Ta să strălucească peste noi, iar slava Ta se va vedea peste noi. Toate națiunile vor veni la lumina Ta și regii la strălucirea Ta. Tu îți ridici ochii și te uiți în jur. Fiii Tăi se adună înaintea Ta și vin de departe. Fiicele Tale sunt purtate pe brațe. O Dumnezeule atotputernic, iubirea Ta cea mare ne-a cuprins. Tu ești Cel care ne călăuzește înainte pe drumul către împărăția Ta și cuvintele Tale sfinte sunt cele ce ne pătrund. O Dumnezeule atotputernic, Ție îți mulțumim și pe Tine te slăvim. Lasă-ne să privim la Tine, să fim martori pentru Tine, să Te înălțăm și să-Ți cântăm cu o inimă sinceră, liniștită și neclintită. Să fim o singură minte și să fim clădiți împreună și fie ca în curând Tu să ne transformi în cei ce sunt plăcuți inimii Tale, ca să fim folosiți de Tine. Fie ca voia Ta să se împlinească nestingherită pretutindeni pe pământ.